Bine v-am regăsit, dragii mei, la o nouă prezentare cu titlul Conduită echilibrată. Ferice de cei ce păzesc legea, de cei ce înfăptuiesc dreptatea în orice vreme. Progresul lucrării de reformă depinde de o înțelegere clară și o acceptare fără echivoc a adevărului fundamental. Dacă, pe de o parte, suntem amenințați de pericolul unei filozofii înguste și al unui ortodoxism dur și rece, pe de altă parte există marele pericol al unui liberalism superficial. Legea lui Dumnezeu este temelia oricărei reforme durabile. Necesitatea respectării acestei legi trebuie să fie prezentată cu claritate și precizie. Principiile ei trebuie să fie păstrate în atenția poporului. Ele sunt la fel de stabile în timp și neschimbate în caracter ca Dumnezeu însuși.